Lucram de câțiva ani la o firmă de curierat, preluând diverse apeluri telefonice de la clienți și rezolvând tot felul de probleme. Și mă simțeam foarte bine la locul de muncă. Era mereu o atmosferă plăcută, iar colegii erau în principal de vârsta mea și ne înțelegeam destul de bine. Nu eram căsătorită, iar părinții mei îmi spuneau adesea că este timpul să-mi găsesc un partener, să mă căsătoresc și să fac copii. Dar pentru a scăpa de ei, le spuneam mereu că voi face asta la anul. Nu aveam de gând să mă căsătoresc până nu întâlneam bărbatul potrivit. Într-o zi, când eram la serviciu, șeful ne-a prezentat un nou coleg care urma să lucreze la selectarea coletelor. Am rămas pur și simplu uluită. Mi-a plăcut pe loc de el. Cred că a fost dragoste la prima vedere și am observat că și el simțea același lucru. Era nu doar foarte frumos, ci și extrem de inteligent. Șeful m-a rugat să îl ajut să se instaleze în biroul meu, deoarece eu urma să-l instruiesc. Doamne, era minunat! Nu-mi puteam lua privirea de la el. Petreceam mult timp cu el la serviciu. Râdeam, povesteam, mă simțeam atrasă de el și ne apropiam tot mai mult. Dar când am stat de vorbă cu el despre viața lui, mi-a spus că este în proces de divorț, deoarece soția l-a părăsit de un an de zile, spunând că pleacă la sora ei, care avea o intervenție chirurgicală și avea nevoie de ajutor, dar de fapt plecase la iubitul său pe care îl cunoscuse pe o rețea de socializare. Mi-a spus că nu doar pe el l-a părăsit, ci și pe cele două fetițe ale lor de 4 și 5 ani. A continuat spunându-mi că are sentimente pentru mine și că s-a îndrăgostit de mine. Când am aflat că este căsătorit și că soția lui l-a părăsit, iar faptul că avea două fetițe a fost prea mult pentru mine, am simțit o combinație de tristețe și confuzie, așa că am decis să mă distanțez de el. Câteva zile am reușit, însă apoi nu am mai putut sta departe de el. Mă îndrăgostisem de el și nu mai puteam să neg asta. Mă asculta, mă complimenta și devenisem foarte apropiați. Într-o seară, după serviciu, m-a invitat la el acasă să-i cunosc fetițele. Am mers împreună să le luăm de la grădiniță. Când le-am văzut, m-am îndrăgostit instantaneu de ele. Erau două fetițe frumoase, minunate, vesele, mi-au sărit în brațe și m-au pupat tot timpul. Am mers împreună acasă și ne-am petrecut seara și noaptea împreună. În acea seară, m-a cerut în căsătorie. Nu-mi venea să cred. Totul se întâmplase atât de repede, dar am spus da. A doua zi urma să le spun părinților mei. Îmi amintesc perfect ziua în care le-am spus părinților mei despre Mihai. Era o zi de duminică, iar soarele strălucea puternic pe cerul senin. În ciuda vremii frumoase, inima mea era grea și îngrijorată. Știam că discuția care urma nu va fi ușoară. Mamă, tată, trebuie să vă spun ceva important, am început eu, încercând să-mi stăpânesc emoțiile. Stăteam toți trei în bucătărie, unde mama pregătea prânzul, iar tata citea ziarul. Mama s-a întors spre mine, cu o expresie de curiozitate și ușoară îngrijorare. Ce s-a întâmplat, draga mea? M-am îndrăgostit de cineva, am zis eu, simțind cum inima începe să-mi bată mai tare. Se numește Mihai și are doi copii, două fetițe. Soția lui l-a părăsit spunând că pleacă să aibă grijă de sora ei după o operație, dar de fapt și-a găsit un alt bărbat și i-a lăsat pe toți trei singuri. Tata a coborât ziarul, privindu-mă peste ochelari. Și ce rol ai tu în toată povestea asta? M-am îndrăgostit, tată. Mihai este un bărbat minunat, iar fetițele lui sunt adorabile. Vreau să fiu alături de ei și să fim fericiți. Mama s-a apropiat de mine și mi-a luat mâinile în ale ei. Iulia, un bărbat cu doi copii, vine cu multe responsabilități. Ești sigură că asta vrei? Nu vreau să te văd suferind.
Poate peste un timp, soția lui se întoarce și atunci ce vei face? Da, mamă, sunt sigură. Îl iubesc pe Mihai și le iubesc și pe fetițele lui. Vreau să ne construim o viață împreună, am răspuns, privindu-i în ochi. Și el a depus actele de divorț și ne vom căsători. Iulia, trebuie să te gândești bine, a spus tata, cu o voce fermă. Poate că acest bărbat te vede doar ca pe cineva care să-i crească copiii. Nu vrem să te pierdem, dar dacă iei această decizie, să știi că va trebui să te descurci singură. Uită că ai părinți. Nu putem să fim alături de tine. Ce vor spune rudele noastre când vor auzi asta? Lacrimile mi-au umplut ochii. Nu vă cer să fiți de acord acum. Vă cer doar să aveți încredere în mine. Știu ce fac și sunt sigură că este decizia corectă. Timpul a trecut și, în ciuda opoziției părinților mei, m-am căsătorit cu Mihai. Am avut o ceremonie mică, simplă, dar plină de iubire și emoție. Părinții mei nu au fost prezenți la cununie, nu erau de acord și considerau că îi fac de rușine. Fetițele lui Mihai erau fericite să mă aibă alături, iar eu simțeam că am găsit locul în care mi-aparțin. Într-o seară, stăteam cu soțul meu pe canapea, ținându-ne de mână. Copiii dormeau liniștiți în camerele lor. Iulia, știu că ai sacrificat mult pentru noi. Cu părinții tăi, ai mai vorbit cu ei? A întrebat el, cu o urmă de îngrijorare în glas. Nu, nu am mai vorbit de când m-am mutat aici. Dar sunt sigură că, într-o zi, vor înțelege, am spus, încercând să par optimistă. După aproape un an de la căsătorie, am primit un telefon de la mama. Am răspuns cu emoție, neștiind la ce să mă aștept. Iulia, vreau să vorbim, a spus mama, cu o voce blândă, dar gravă. Sigur, mamă. Ce s-a întâmplat? Am întrebat, simțind un nod în gât. Îmi pare rău pentru tot ce ți-am spus. Am realizat că te-am judecat prea aspru. Vreau să te văd și să-mi cunosc nepoatele, a spus ea, cu lacrimi în glas. Lacrimi de bucurie mi-au umplut ochii. Și mie mi-a fost dor de voi, mamă. Abia aștept să vă reîntâlnesc. Când părinții mei au venit să ne viziteze, au fost întâmpinați cu brațele deschise de Mihai și de copii. Fetițele le-au arătat desenele lor și le-au povestit despre grădiniță și prieteni. Am simțit cum vechile răni încep să se vindece, iar iubirea și acceptarea au umplut casa noastră. Mama m-a privit cu lacrimi în ochi. Iulia, Mihai este un om bun și fetițele lui sunt minunate. Îmi pare rău că nu am văzut asta mai devreme. Important este că suntem aici acum, împreună, am spus, strângându-i mâna. În acel moment, am realizat că iubirea adevărată și înțelegerea pot depăși orice obstacol. Am ales să-mi urmez inima și, în final, am reușit să avem o familie frumoasă și unită, bazată pe iubire, respect și înțelegere. Dacă ai ajuns până la finalul poveștii, lasă o inimă în comentarii și asigură-te că ne urmărești.